Și avem o dedicație specială pentru fratele nostru Cristi de la Rondola, din partea mea Alex de la Sibiu și întreaga mea formație. Ceva așa frumos de suflet. Auzi, tată, cum vin versurile astea. Fii atent. După bani și după venea m-a legat, până când am stat și eu la număr, și în loc să calculez banii, am să-mi dau ani. Prea multă speranță și prea puțină, și lipsește acum cum cumpăr cu bani. Că atunci când omul pică, nici banii nu mai ridică. S-a dus, Doamne, toată tinerețea mea, nu mai am ce cumpăra. Hai, Doamne, să facem schimb, eu-ți dau bani și tu dă-mi. S-a dus, Doamne, toată tinerețea mea, nu mai am ce cumpăra. Hai, Doamne, să facem schimb, eu-ți dau bani și tu dă-mi. Merge! Hai să fie numai și numai pentru Cristi. De ce iubești tu acolo, la Germania, fratelo? Auzi. Indiferent în viață cât ai fi de mare, scriu nimănui are buzunare, fără niciun folos strâng, că tot îngroapă ajung. Și-ai să vezi că banii n-au nicio valoare, dacă-ți bate poartă de cazul cel mare. Că atunci când omul pică, nici banii nu-l mai ridică. S-a dus, Doamne, toată tinerețea mea, nu mai am ce cumpăra. Hai, Doamne, să facem schimb, eu-ți dau bani și tu dă-mi. S-a dus, Doamne, toată tinerețea mea, nu mai am ce cumpăra. Hai, Doamne, să facem schimb, eu-ți dau bani și tu dă-mi. Bine! Numai și numai pentru Cristi!